Da, salutare toată lumea și bine am regăsit astăzi cu un update mai măricel pentru canal, aș zice. Astăzi mi-am luat o tobă. Nu e Yoshimura, cum pare, e doar cutia, sau cel puțin nu cred că mi-am luat un Yoshimura fără să știu, dar o să vedeți mai târziu ce tobă e. Acum hai să trecem la unboxing să vedem ce avem aici în cutie, că sincer nici nu știu din ce mi-a zis ăsta, mi-a mai pus ceva chestii pe acolo, eu teoretic am comandat doar toba și atât, nu am așteptat la nimic în plus, deci hai să vedem. Da, și până la urmă asta e toba, după cum se poate vedea lipsesc două șuruburi de aici, dar nu am vreo problemă cu asta, adică până la urmă nu pentru asta am luat-o, oricum am eu șuruburile astea de la toba originală fiind compatibil capacul. Diferența însă este aici și șuruburile astea și unul care nu se vede de mâna mea se pot desface și atunci pot să umbli în ea și asta e faza faină și de asta am luat-o. Da, în caz că n-am zis, asta e toba stock, dar versiunea de America, nu de Europa cum am eu. Și da, ce mai așteptăm? Hai să o dăm pe aia jos și să o punem și să vedem ce iese. Da, deci a venit și timpul să o dăm jos. Acum ar trebui să dau jos carena asta, pentru că acolo în spate e motorașul ăla de la Valve, care l-am avut și pe lângă toba asta, dar nu o să-l folosesc pe ăla pentru că am deja unul și na. Și cred că ar trebui și șaua jos acum, da, deci trebuie dezmembrat tot ca să-i schimb toba. Dacă ar veni și ăsta jos acum, ok. Da, și aparent astea două, dar cred că mai bine destrâng toba prima dată, apoi și toba o să o destrâng din astea două șuruburi și de aici, din ăsta. Acum o să dăm de aici, de la asta de servo, capacul ăsta jos. La asta am băgat prelungitor că altfel nu ajung. Hai că și reușesc. Da, următoarea zi, ieri deja s-a făcut noapte, nu a ieșit totul la fel de repede cât credeam eu că o să iasă, așa că a trebuit să las pe azi. Toba e scoasă de aici și asta de gaze este deconectat. În sfârșit am dat-o jos. Nu vreți să știți cât de tentată sunt acum să-l pornesc, dar știu că nu o să sune prea frumos, așa că mă abțin. Aici avem tobele, aia de Europa pare un pic mai grea, dar diferența e mică, deci... Dar ce mai așteptăm? Hai să o punem sus. N-a de bine de rău, am pus-o așa parțial la loc, trebuie strânse pe acolo toate colierele și apoi o testăm să vedem ce poate.